peste! Ura! Am prins un mare pește! Asta e plasa adusă de la turci, din peturi. Le arăt la colegi acolo și le spun, Aha. mă, iată mă ce viață frumoasă. Este în delta. Pescarul și-a construit vilă. Ei nu știu că ăștia s-au ocupat cu altceva decât numai cu pescuitul nu s-au ocupat, care și-au construit. Crapul ăla de 6 kg l-am prins tocmai în ultima vârfă. Atât a avut 6, că l-ai cântărit la Cherhana, nu? Da. La cântarea lor a ieșit 5800, 5900 de 6 kg. Este cum era să facă mare paie. Adică se produc accidente de muncă. Da. Noroc că te-am filmat. Acum cum o mai scoți? Putem? Cum o mai scoți? Avem, nu știu, am văzut zilele noastre. E secret? Nu poți să-mi spui. Secret, n-avem. Bag aproape de colic, răsucești și trag. Mare secret. Dar n-ai băți acum. Acum nu, dar aduc. Cu aviatoare aduc apă. E nou. Ai știut tu de ce îți pui pijama pe tine? Nu, că aveam ocazia, dacă eram cu bărcuța mică, eram deja în apă. Ca te omoaie. Da. Eram deja pachet. Făceam bâldăbâc. Mă spălam la foaie. Ca băieții lui Neanaie. Da. Mă spălam țurturile de la cur. Pe care nu i-am. Zici că ești gondolier cu aia. Dacă așa se lucrează. Dacă te duci la Veneția, te angajezi fără probleme. Așa? Da. Aici. Caraș.
De-aia trebuie să fac școală de gondolier. Practic. Practica o ai. Practic, da, practica o. Mai trebuie teoria. Normal. Și să înveți canalele. Ai. Și să înveți să și cânti. O sole mio. Da, nu, până la urmă știu, le zic cum stau în frontier de o să sară singur în canal, fără să... Te pun acum pe Discovery. Da? Da. Până... Dar să nu dai nume. La aia nu umbli? Păi ca să nu te deranjezi pe tine, Am înțeles. să nu Și plus de asta să fii și în prim plan aici. de? Încă unul la ciorbă. Domnul Lin. Doctorul Bălții. Deci avem un caras și un ciortan. Pe care îl însemnăm. Să știi dacă îl mai prinzi odată? Îl pupăm. Îi dăm drum. Și să vedem dacă o prindem la anul sau peste 2 ani. Sau să vedem dacă s-a îndrăgostit de tine de la pupicul De la ăsta. pupic. Acum nu m-am uitat să văd ce anume are. E o ea sau un el? Da, mă descurc, nu e nicio problemă. Și cu ăla și cu ăla. Dar o experiență de asta am trăit în Cara de Nord. Am vrut să mă racolez de ăla. Până să-mi dau eu seama, eu tot conduceam, mă tot întrebam. Mi-am dat seama, tu-te în gură de poponar, stai că strig la poliția. După poliția, era tot de drace la Vedea, dacă vrei să filmezi cum stă ăsta. Păi acum am trecut. Se vede? Nu te vede și nu te vede.